Oameni buni, am întors în direct. Maria Chițu, surpriză pentru foarte mulți că astăzi să fie aici, când locul ei ar fi în Dominicană, acolo unde merita să fie, pentru că era una dintre cele mai bune. Cele mai bune la războinici, într-adevăr, coleguțe. Da, s-a întâmplat aseară. Jocul e joc, strategia e strategie. N-ai zis mereu asta când au venit și alte războinici aici, Alexandra? Ba da, am acum spus. A văzut că zici cu foarte multă relaxare. Jocul e joc, bine că a plecat, gata. Nu, nu? A spus bine că a plecat, pentru răcită. Că era destul de puțin. Ai spus ceva mai devreme că era una dintre cele mai bune. Chiar mi se pare că era pe locul 2 în topul sportiv, să zic așa, în clasamentul sportiv. Ce s-a întâmplat, Maria? Poți să ne spui? Nici tu nu te așteptai, nu? Da. E pe principiul ăla, când te lovește de unde nu te aștepți. Este sezonul surprizelor. Și surprize vin de peste tot. M-am trezit la consiliu, nominalizată. Nu mi s-a părut corect din regulile survivorului inițial, de bază, să se salveze cineva de la noi, salvat de faimoși, dar am mers cu capul sus la duel. Acolo am pierdut tot cu capul sus. Mi-ar fi plăcut să fie un duel mult mai sportiv, care să arate mult mai bine sportivitatea și să fie un traseu lung și greu. Cred că acolo aș fi făcut față cu brio. Ideea e că nu te așteptai să se întâmple acest lucru. Mulți oameni nu se așteptau, că practic toată întorsătura asta a luat loc de la Zani. De la Zani. Da. Hai să vedem și imaginele, pentru că au fost cu adevărat spectaculoase. Am rămas cu vorba așa. Războinicii au nominalizat cineva, ceva de spus și s-au arătat? Nu. Domn Dan, noi putem salva unul dintre războinici cu dintele nostru. Și ai face asta? Da. Zani, văd până acolo suficient de bine să-mi dau seama că glumești. Nu. Mi-ar plăcea să știu dacă pot să-l irosesc și mi-ar plăcea să-l irosim. Eu s-am regăsit, o să vezi ce face. Pe cine vrei să protejezi? Ne plac cozonacii? Da, lui Lola. Lola. Drumul tău continuă la Survivor România. Astă seară și aici tu vei rămâne. Mamă, ce... Ce se întâmplă în momentul ăsta este un glonț dat cu ricoșeu. Te riști foarte mult apăsând pe trăgaci, pentru că și noi avem un trăgaci. Vino și ia-mă în brațe! Vino! Bucură-te! Lola, ce s-a întâmplat acum trebuie să te ambiționeze de 10 ori mai tare decât un joc de eliminare. Acum, sincer să fiu, în băieți nu pot, da? Sunt foarte buni, sunt mai buni ca mine, n-am cum să dau în ei, și așa că votul meu se duce către Maria. Și așa ai ajuns la duel. Da, cam așa am ajuns eu la duel. Da, nu știu ce să vă zic, aștept să-mi puneți voi întrebări. Zice, domnul coleguț, ziceți că erați aici foarte activ. Sunt multe de spus, nu știu de unde păi s-o ziceți, apuc. Vorbim, să începe. Mi se pare funny cum Dulia a crezut că cineva e îndrăgostită de ea și decepționată. Cred că e foarte decepționată în secunda asta. Adică Zani, să nu? Crezi cu atât, da, să ai atâta încredere în tine, să zici, Dumnezeule, s-a îndrăgostit de mine, mi-a dat mie dintele la. Dintele ai pentru mine. Uite, mă, salvează. Nu, nu te-a salvat nimeni. Dar, pe de altă parte, Lola, din păcate, este... se bucura degeaba, când dacă mă întreb pe mine, e o palmă după ureche, i-a spus că e slabă. Adică, ok, o premiază, dar Zani a premiat un om foarte slab din echipa lor, că și-a dorit să iasă afară una dintre cele mai bune. Eu nu m-aș fi bucurat în locul Lolei, nu știu cum să dar spun. Dar nu știa că poate e ca și când mai ridica pe un... Poftim? Nu mai erau doar două variante, era nu știa clar că... Că pleacă. Că pleacă Maria. E în regulă, oricum nu m-aș fi bucurat. Da, a pus etichetă pe tine că ești unul dintre cei mai slabi când te-a ținut acolo. Sunt de acord cu asta, Zani n-a făcut-o pentru Lola. Asta Lola te primim. A fost ca să mai elimine pe cineva, nu? Da. O mișcare foarte bună, o mișcare avea de ce Lola șahmat. Să ia în brațe pe faimoș, dar ea din bucuria ei de moment așa a reacționat. Ea zice, lumea ne trimite mesaj, ne spune, domnule, asta nu e strategie, e șmecherie. Ce a făcut Zani acolo? Indiferent cum se numește, regulamentul permite, în gura oricui, ce a făcut este o mișcare foarte inteligentă. E foarte bun, jur. Care eu nu l-am lăudat, nu l-am ridicat în slăvi în viața mea. Are multe lacune copilul ăsta, dar ca mișcare, ca strategie, bombis.
bombit. Și așa ieșit. Delea a fost și el luat prin surprindere de toată povestea asta, nu? Da. Da. Și cu siguranță ai Delea care oricum... ce ne zici de Delea? Ce părere ai despre Delea? E că vrei să auziți ceva amoros. Aș vrea să aud, da. Aș vrea să aud amorul din junglă. Cred că toată țara ar vrea, sau cel puțin colegii mei din Dominicană și-ar fi dorit acest lucru. Nu este nimic amoros între mine și Delea. Da. Da, de ce? Toată lumea a spus că ar fi? Da, făceau glume colegii noștri și încercau ei să ne apropie, pentru că, probabil pentru că Delea nu avea iubită și eu nu aveam pe nimeni și au văzut ei ceva acolo, fiind amândoi așa blonzi și nați. Toți am văzut. Așa, dar nu. Cel mult o prietenie. Și o prietenie a rămas, nu? Da. Vedem la următorul avion, coleguț. Nu știi niciodată ce se poate întâmpla. Nu știi cine aduce avionul din junglă. Cineva zice, domnule, Zani este adevăratul supraviețuitor, joacă bombă pe toate planurile. La fel, cei de acasă au apreciat. Alții zice, domnule, Zani, alții zic, Zani se joacă cu toți așa cum vrea el. Alții spun, domnule, nu era corect ce a făcut, dar e conform regulamentului, nu? Da. Dacă mă întreb pe mine, trebuie să ai un cumul de atât de multe calități ca să fii un survivor adevărat, adică cel puțin și dacă ar fi să aleg un câștigător. Da, e mult de vorbit apropo de atributele fizice, de trasee, de ce vrei tu asta, pentru puncte, pentru statistici, pentru cum vrei. Dar ca să reziști într-un concurs de genul ăla, cred că unul dintre skill-uri e cel de aseară, să fii vulpe. Da. Cineva zice, Maria Chițu este o fată minunată, extraordinară pe plan sportiv, îi doresc tot binele din lume. Ea a demonstrat de fapt ce înseamnă să fii un adevărat survivor. Așadar, Maria, uite, mesaje de la telespectatori pentru tine. Și avem un material cu ce zic faimoșii despre Maria Chițu, da, nu? Așa că haideți să vedem ce zic faimoșii, ai văzut? Chiar aseară au spus, no, pentru că bănuiau că, adică bănuiesc eu că își programaseră deja... Își programaseră deja, își făcuseră planul și se gândeau că ar putea să iasă Maria. Haideți să vedem ce spun faimoșii despre ea, da. E cozuna cu cel mai mare. Lola. Am observat că le punem probleme mari războinicilor, deși e normal și ei să se lupte pentru fiecare punct. Ei trebuie să aibă încredere în ei până când ajung ei la nucleul lor, adică la ei patru. Băgat-o și pe Chițu, deci nu cred, Chițu, nu cred că e nucleul lor. Chițu e și desconsiderată și antipatică, nu e 100%. Neplăcută de ei, 100%, da. Știm asta. Sunt convins că ei, ca nucleu, o să coopereze până într-un punct, cum a zis și Delea. Dom'le, încă nu e vulcanul despre care vorbiți, pentru că avem ce vota. Încă vrem să ne scuturăm. Și ei patru, atâta timp cât unul dintre ei câștigă colanul, sunt convins că o să dea doar pe restul, au încredere unul în altul. Dar să fii sigur că și Sorin a tras acolo. Sorin, Duli, că ei nu sunt în nucleu. Ei sunt primii ieșiți, trei. Da. După Echițu, da, că urmează după ei, da, trei, și după patru, ceilalți patru sunt nucleuri la ei. Da. Patru au încredere unul în altul, se folosește, da, și de Echițu până mai avansează. I-ai simțit pe colegi că se foloseau de tine? Simțeai că nu faci parte de acolo din gașca războinicilor? Acum poți să spui, Maria, tot ce ai pus. Am simțit de multe ori la jocuri că n-ar fi trebuit să stau pe margine. Cred că am fost războinica care a stat cel mai mult pe margine, adică ce vreau să spun prin asta e că am intrat din a doua tură a jocului. Cineva care este al doilea în clasamentul sportiv, cred că ar trebui să intre în fiecare tură ca să aducă punct. Iar eu nu am făcut asta, colegii mei considerau că Ștefania, fiind în clasament top, ar trebui ea să aleagă mereu. Iar faimoasele mă lăsau întotdeauna pe margine, le alegeau pe Duli, pe Lola. Și cumva eu am avut la activ mult mai puține jocuri decât mi-aș fi dorit. Aici simt că s-ar... Că ai fi putut face, da, o diferență. Da. De ce n-ai putut cu pumnul numai? Am făcut lucrul ăsta la un moment dat, am zis, măi, nu este ok. Și atunci Ștefania s-a simțit, a luat-o personal, că de ce dau spre ea, că ea mi-a mie fața. Și că de ce, că echipa de fapt vrea ca Ștefania să iasă în față. Da. Ai impresia că e puțin mai mult orgolioasă Ștefania că mi-așa în față? Sinceră să fiu, cred că Ștefania este o persoană foarte bună. Eu am apreciat-o și am stat serile. Urmează să ajung și acolo. Am stat serile și am vorbit cu ea și am avut ce să învăț de la ea. Dar în același timp am simțit în competiția asta că
că îi place atenția mai mult decât punctele. Da? Cum a spus Dani la un moment dat, atunci în competiție nu am vrut să îi dau dreptate, niciodată nu o să dau dreptate faimoșilor. Cât timp eu sunt împreună cu echipa mea, nu o să le dau satisfacția asta și totdeauna o să fiu o persoană loială echipei, dar Ștefania așa este, de multe ori vâna punctele, lăsa, eu ieșeam cu Ana Porgras foarte des, ea se uita cine a jucat bine tura asta, cine a pierdut punctul și cumva alegea preferabil pentru ea. Deci cumva nu era un om de echipă, chiar dacă vrea să pară asta. E mai important cum apare ea, cum rezultă imaginea ei, decât beneficiile aduse echipei. Este o competiție și cred că fiecare are dreptul să joace cum vrea cartea. Din nou, nu consider... Dar tu acum acasă, dacă te uiți înapoi, ai jucat altfel cartea dacă ai fi acolo? Știi cum e, ai ajuns acasă și întotdeauna pe principiu, bă, dacă aveam mintea de acum, atunci. M-am gândit la asta, am întors-o pe toate părțile, ce aș fi putut să fac mai bine, unde nu mi-a plăcut de mine, unde poate am greșit în fața lui Dumnezeu, pentru că eu, de fapt, la asta mă gândesc de fiecare dată. Sinceră să fiu, nu cred că am vorbit când nu trebuia să vorbesc sau că am tăcut când nu trebuia. Sunt mândră de mine și cum am fost. Ai fi făcut altceva dacă erai acolo, Maria, acum, văzând exact ce se întâmplă după ce ai fost eliminată? Singurul lucru pe care l-aș fi schimbat ar fi fost la duel să îmi iau puțin timp, cum a făcut și Duli, să mă dau în spate și să mă uit din depărtare la acel puzzle care n-a fost puzzle. Pe plan sportiv și pe plan social nu consider că aș fi schimbat nimic. Nu. Dar este adevărat că ești o sportivă foarte bună, un caracter frumos și după vestea cu Jador așteaptă oamenii vestea cu Delea. Dar noi am văzut de acasă și mai ales că tu ai subliniat de fiecare dată că erați cumva voi fetele date la o parte. Este adevărat că acest nucleu este format doar din băieți și că erați date la o parte, nu ați fost integrate în echipă, nu v-ați simțit integrate în echipă? Nu, nu este vorba că nu ne-am simțit integrate în echipă, este vorba că băieții au o loialitate unul față de celălalt, niciodată nu o să se voteze între ei. Iar femeile, din păcate, sunt ceva mai naive și ceva mai, cum să zic, în competiție una cu cealaltă. Noi niciodată nu o să fim ca femei atât de unite și mi-aș dori. Și Ștefania e naiva sau Ștefania face parte din gașca bărbaților? Lumea asta ca femeile să fie mai unite. Ștefania... Suspin de câte ori spun Ștefania, dacă nu ai suspinat, dar mi-a venit răuț. Spune despre Ștefania. Ștefania este foarte neutră. Ceea ce eu nu o să fiu niciodată. Eu întotdeauna o să am coloana... să spun lucrurilor pe față. Ștefania nu vrea să se pune rău cu absolut nimeni. Ești bucuros? Da. Sunt mulțumit de răspunsul tău, bravo! Și atunci nu mai este cel, pentru că toți suntem bunicei, mai ales acum la All Stars, și când ei și-au făcut mâna și au intrat pe traseul ăla, prinzi puțin mai multă viteză, ți-ai făcut mâna la îndemână. E corect, ești familiarizat cu mediul. Așa e, ai dreptate. Da, dar sunt totuși doar 3 meciuri nu între voi. Nu e o scuză când pierzi, dar cumva te favorizează. Maria, ești singură la ora actuală? Da. Pentru că am un mesaj care ți-ar putea să fie interesant. Mi-a plăcut foarte mult faza cu masa și faptul că era în pantaloni scurți, nu în bikini. Asta denotă sensibilitate și bun simț. O soție finuță și credincioasă ca tine caut eu. Nu vrei să te măriți? Felicitări, Doamne ajută, un YouTuber pe nume Adrian. Iată o cerere în căsătorie în direct. Ce simpatic. Da, el dar e YouTuber. Dar n-am înțeles cu masa. Mi-a zis, a plăcut mult faza cu masa, nu știu, ai făcut exact o fază cu masa. Ceva și faptul că purtai pantaloni scurți și nu bikini și asta denotă sensibilitate și bun simț și vrea o soție finuță și credincioasă ca tine, asta caută băiatul. Și te întreabă dacă te măriți. Ce să-i răspundă? Îmi doresc să mă mărit. Ia uzi, Adrian, până acum e bine, dar nu cred că tu ești alesul, nu? Există un dar. Dar? Dar vreau să nu mă grăbesc, pentru că graba strică treaba. Câți ani ai, Maria? Vreau să fiu sigură înainte să iau o decizie. Câți ani ai? 23 de ani. Mamă. 23? Mamă. Mulți înainte. Mulți înainte. Colegul nu s-a dat publicitate. A plecat colegul nostru, a plecat la plimbare.
El mai are niște momente de genul ăsta și trebuie să lăsăm să se liniștească. Maria, ești atât de frumoasă la trup și suflet încât nimic nu te va învinge, Dan. Uite, vezi foarte mulți telespectatori alături de eu tine. Vreau să spun că toate mesajele astea primite nu le trec deloc cu vedere, ale citesc pe fiecare în parte și chiar îmi bucură sufletul. Treci prin multe sentimente acolo și când vezi alți oameni că te-au înțeles, te-au apreciat și mai mult de atât au văzut ce poate tu nu poți să spui. Uite, oamenii au rămas cu părerea asta despre tine, caracter puternic, un caracter frumos, mi-a plăcut de la prima participare și contează că, practic, tu pleci de acolo cu imaginea asta pentru oameni. Da. Ai simțit că nominalizarea lui Sorin a venit așa ca o răzbunare, apropo de sezonul 3, de acum 3 ani în care ați fost împreună? Nu. Nu am simțit deloc acest lucru. Am plecat la Survivor cu gândul că Sorin are frustrări din trecut. I-am spus și lui lucrul ăsta. Dar sunt supărată pe el din alt motiv, pentru că nu meritam să ies și ar fi putut să aibă curajul să le spună... Un băiat? Da, pentru că eram mai sus decât toți băieții. Pentru că aveam multe puncte, adică... Da. Uite, cineva... Beneficiu echipei, am înțeles. E asta foarte fain când oamenii dau mesaje și spun că ai fost cea mai tare și ai cel mai pur suflet. Alex din București, apreciază. Cum văd oamenii ăștia în sufletul femeii? Nu știu. Păi am observat-o, mă, pentru că oamenii au văzut ce a vorbit cu cutare, cum s-a comportat cu celălalt. Uite, cineva aprecia că a purtat pantalon scurt, bikini. Cineva, domne, i-a vorbit nu știu cum și așa își fac oamenii părerea despre el. Da, am luat țeapă. Îmi pare rău că a fost eliminată Maria Chițu. Superbă Maria Chițu și coleguța noastră Alexandra Gog. Iată, cu până mesajul. La coleguța, vă rog, nu încep. Maria este Andrei 2. Stai să văd ce asta. Maria este supărată că a părăsit competiția. Ștefania este mult mai bună, degeaba acum zice altceva. Maria este Andrei 2. Uite, vezi, e și cineva care s-a supărat acum. Da, întotdeauna părerile o să fie împărțite și este și normal. Eu nu iau niciun comentariu personal. Doar că fiind acolo, poate am văzut mai multe lucruri decât se vede la televizor. Da, chiar. Îmi spui și mie părerea ta despre Andrei, acest maiorescu al Survivor? Andrei, da, Andrei Ciobanu. Fostul tău coleg, ce părere ai despre Andrei? Și schimbarea asta. Eu știu pe Andrei și off-camera și... Adică ce vrei să spui? Adică... Că acum, trecând în tabăra cealaltă, este on-camera? Adică știu că face totul... Orice ar spune rău despre războinici, el apoi, după filmări, vine și spune... Bă, știi că am zis și eu așa, doar... Dar pentru că trebuie. Da, exact. Să mai vii pe la adică noi. Adică nu am nimic personal cu Andrei. Cineva zice, Maria, o eliminare nu trebuie să-ți ia zâmbetul de pe față, ai o grămadă de susținători, sincer. Eu fiind un fan faimos și dat armin mult, nu mă bucur că ai fost eliminat. Uite, vezi? Și oameni care susțin faimos și nu se bucură că ai plecat de acolo. Da, am primit multe comentarii și de la persoane care chiar țin cu faimoșii și din echipa războinicilor m-au apreciat pe mine. Familia ce a zis? Mama... Și sora. Și sora. Cel mai greu moment, dacă mă întrebați care a fost să-i dau mesaj mamei, să-i scriu, mamă, am ieșit afară din competiție, tremurau mâinile pe telefon, țin minte. Pentru că aceste show-uri au un pic un avans în ceea ce privește filmarea. Da, și cum îi spun, eram cu telefonul în mână, tremurau mâinile și zic, mama o să fie zdruncinată pentru că m-a văzut finalistă sau poate m-a văzut cel puțin la individuale. Probabil mulți oameni m-au văzut acolo și eu m-am văzut ajungând mult mai departe. Dar pe de altă parte toate se întâmplă cu un scop. Poate m-aș fi accidentat, m-am gândit. Poate... Lucru care s-a întâmplat din păcate cu... Da, cu Delea, exact. Cu Delea, o să vedem m-am imediat. Speriat. Faza aia pe mine cel puțin, pe mine mă sperie fazele astea de accidentare oricum. S-a văzut și în competiție când am... Maria, luăm o scurtă pauză. Luăm o scurtă pauză de publicitate. Rămânem un pic aici pe plajă la noi, da? Și apoi ne întoarcem imediat cu accidentarea lui Delea după o scurtă pauză.